cetățean care a să aleau să lași. Are o structură complexă, alcătuită din 21 de secții și compartimente, majoritatea unice în șoveți, dispuse în 5 construcții diferite, amplasate pe teritoriul municipiului Zalău. Sediul central, cunoscut ca Spitalul Nou, conceput ca un complex arhitectonic format din spital și ambulatoriul de specialitate, fiind dat în folosință în urmă cu 40 de ani. Suntem la ceas aniversar. Considerăm că resursele umane sunt cel mai prețios element, componenta esențială pentru buna funcționare a Spitalului Județean. Ne mândrim cu o echipă bine pregătită, profesionistă, alcătuită din 1281 de angajați, dintre care 182 sunt medici, 42 personal sanitar cu studii superioare, ajutați îndeaproape de 547 de asistenți medicali, cărora li se alătură personalul auxiliar, PESA și de întreținere. Rolul lor este fundamental în asigurarea serviciilor de sănătate de calitate care să răspundă așteptărilor pacienților. Misiunea Spitalului Județean de Urgență Zalău este de a fi permanent un spital de avangardă în sistemul de sănătate din țara noastră, orientat către necesitățile actuale și așteptările viitoare ale pacienților. Modernizarea infrastructurii spitalului și ambulatorului integrat, aparatura modernă și resursele umane bine pregătite profesional creează premiza unor îngrijiri medicale de calitate. În momentul de față, se derulează un amplu proiect de reabilitare a secției de boli infecțioase, urmând ca în viitorul apropiat să demareze proiectul de extindere și modernizare a unității de primiri urgențe, punct vital al spitalului, în care anul trecut au fost consultați aproximativ 50.000 de pacienți. Următorul proiect de anvergură este reprezentat de asigurarea serviciilor de spitalizare de zi și extinderea și modernizarea blocului operator. Ne dorim un bloc operator modern, cu 10 săli de operație, dotate și echipate modern, unde echipa chirurgicală să își poată desfășura munca în condiții excelente în beneficiu pacientului. Managementul Spitalului Județean de Urgență Zalău a fost preluat în 2010 de Consiliul Județean și intervențiile s-au focusat în principal pe investiții și dotări cu aparatură medicală. Investițiile în prima fază au fost pe partea de infrastructură. Spitalul Județean este o construcție veche, construită după înființarea județelor în 1975, cu intervenții puține care s-au făcut de-a lungul timpului și au necesitat lucrări care să aducă infrastructura mai aproape de nevoile din acest moment. Am utilizat toate sursele financiare posibile, începând cu banii europeni, continuând cu fonduri guvernamentale și cu resursele proprii ale Consiliului Județean, și valorile care au fost investite până în acest moment sunt undeva în jurul a 20 de milioane de euro. O bună parte din acești bani sunt bani europeni, dar și investițiile din bugetul propriu al județului au fost consistente. În ultima perioadă ne-am concentrat pe dotare cu aparatură medicală. Considerăm că partea de infrastructură în bună parte este rezolvată. Vreau să subliniez și faptul că pe lângă efortul propriu al Consiliului Județean am avut și o colaborare bună cu investitorii din Zalău. I-am adus alături de noi în acest efort financiar, atât pe partea de dotare, cât și pe partea unor intervenții care sunt mai puțin obișnuite. De exemplu, stagii de instruire a personalului medical,
reprezentantul pacientului și în acest moment suntem într-o colaborare permanentă. Partea de dotare este în atenția noastră și cred că genul ăsta de colaborare este unul care e benefic pentru toată lumea. Încercăm să ne focusăm pe pacient, sigur, și să concentrăm toate eforturile în această zonă. Sunt niște proiecte în acest moment care urmează să se deruleze, o dezvoltare și dotare a unității de primire urgențe, un program finanțat parțial din bani europeni și o construcție nouă finanțată de Ministerul Sănătății, care în perioada imediat următoare va crea facilități noi, un bloc operator nou și alte facilități pentru spitalizarea de zi și servicii care încercăm să le dezvoltăm în această perioadă.